Ei, sunt Timea și o să vă arăt ceva nou. Să rămân că vorbesc numai românește. Webkinzii mei. Ea e Iulia. Unde e Iulia? Puvi i-a pus un colier. Ceau. Pisica mea persoană drăguță, drăguță, Selena. Selena. Ia e cățelușa mea, Pudel. O cheamă Snowy. Ea e una din preferatele pisica mea, Pompon Fiona. Așteptați un pic. Cum ziceam, el este Ricci, iar ea este Kitty. Ei doi sunt un cuplu. Am și mai mulți webkins, dar nu i-am arătat de data asta. O seară data viitoare. Bye!